iarna. Sfredeluș cu alți băieți se cufundă prin nămeți și ridică în ogradă un om mare de zăpadă. Are trup fără picioare, cu o căpățână mare, ochii negri din cărbune seamănă cu două prune. Pare tot dintr-o bucată și acoperit cu vată. Alb ca într-un cerceaf, înger cade ca un bărbier. E umflat și e bondoc, ca îmbrăcat într-un cojoc. Și de-l încălzește o rază, când e soare la amiază, el începe încet să plângă. I-a căzut urechea stângă și pe urmă, până în seară, nasul s-a topit. Pic, pic, parcă ar fi fost de ceară și n-a mai rămas nimic.